seara, dragi prieteni, sunt aici cu prietenul meu, ăsta nu știu cine e, așa, Gata. Dariu, Eric, așa parcă, așa, Eric Zisaru la cameră, Salut. așa, acum vine după noi. Și ce vrem să facem noi acum? Hai. Ce facem noi acum? Bă, nu fugi. Îmi iau o mașină în startul. Poliția, bă! Poliția. Să-mi bag piciorul. TikTok, TikTok, dragi. Am în poliție, dragi prieteni. Noi suntem mafioți. Da. După că... Eric! Eu vreau să mă duc pe Eric, bă. Ești de aici, bă, că vreau să-l caut pe Eric, nu știu dacă îl știi pe Eric. A, uite-l. Eric! Eric! Te-am căutat. Hai, vină, ții tu mașină, sar eu. Ai închis videoclipul? Nu, l-am închis, ăsta, e deschis. Ce mă, l-ai închis? Nu, urcă. Eric. L-am lăsat pe ăla acolo. Ai grijă să nu tragă pe noi. Opa. Mai enervez. După care fură copii. Bă, eu te-am furat pe tine acum. Da, și eu pe tine, că eu sunt mascat. Știi. Păi, ce o să vă scat toată? Nu ești mascat? Tu n-ai mască ca mea. A, da, n-am eu mască ca tine, dar sunt eu mascat. Așa. Și vreau să zic că